Vreau să zic în primul rând că mă bucur că vrei să împărtășești din experiența ta în cadrul programului nostru și îți mulțumesc pentru asta. Vreau să te întreb, Rodi, în primul rând, cum ți se pare colaborarea noastră? Sunt foarte mulțumită, mă bucur că am început. Nu am nimic de obiectat, din contră, sunt foarte, foarte, foarte bucuroasă, foarte mulțumită că am început, modul cum funcționează treaba, că mă urmărești, mă întrebi, exercițiile, tot. N-am nimic de obiectat. Mă bucur să aud asta. Și, Rodi, spune-te rog, cum era viața ta înainte să începem programul? Acum, după nicio lună de colaborare, după aproximativ o lună, de fapt. Înainte să începem, nu aveam un stil de viață de a mânca sănătos. Știi prea bine cum era situația la început, nici nu îmi făceam timp să mănânc cum trebuie, sport nu făceam. De când am început, îți dai seama că s-a schimbat la 180 de grade, pentru că am deja mai mult chef de a face lucrurile, cu mâncarea, mult mai bine și rezultatele se văd, că de la poze, de la măsurători, de la exerciții, deci nu știu, ți-am spus, o să-ți repet mereu, că nu știu cum să mulțumesc că am început, că am luat decizia asta. Mă bucur să aud asta. Mă bucur și chiar... Dacă înainte nu aveam un stil de viață sănătos, un program de a mânca, lucrurile cum le mâncam era haotic, nu aveam... Acum am învățat, în schimb, să mănânc cum trebuie, un orar, ce să mănânc. Nu am nimic de obiectat. Din contră. Poți spui, te rog, așa, ce ai mai încercat înainte de colaborarea noastră ca să slăbești și să-ți îmbunătățești forma? Încercam să mănânc sănătos, mergea bine o săptămână, două și după aceea iară cădeam. Ca exerciții făceam ceva exerciții acasă, dar nu eram constantă, nu aveam nici impulsul ăla ca să știi că cineva totuși te susține. Că am avut nevoie de cineva ca să știu că e acolo pentru mine, care mă susține, îmi trimite ce să fac, cum să fac, pentru că am încercat acasă să fac exerciții, dar și acolo 2-3 zile făceam și după aceea iar nu mai făceam nimic și cu scuza că nu am timp, că copii, că am de făcut altceva mai important, nu am luat niciodată în serios. Până când nu am dat de tine pe Instagram și atunci s-a schimbat tot. Deci ai văzut că te poate, trebuie doar să-ți dorești. Poți să te antrenezi, Sigur. La mine a fost, ți-am spus, faptul că știind că cineva stă după mine și trebuie să mănânci asta, aia, să faci aia, am avut nevoie de impulsul ăsta, că acum fac. Deci mi-a intrat în sânge, a început să-mi intre în ritm și atunci fac. Asta e foarte important. La început mi-a fost un pic greu, nu? La cântărit, până am prins obișnuință și am început să fac. Și începând un pic, nu mai am treabă. Din contră, acum dacă cumva sar un pic, o jumătate de oră, o oră, nu? Deja simt diferența dacă nu mănânc când trebuie sau nu mănânc la orarul care mi l-am stabilit sau dacă nu mă duc la sală, că au fost zile când sala a fost închisă, mai ales de sărbători și așa. M-am simțit mult mai, nu știu așa, mai fără chef de nimic. Îmi dă o energie în plus și faptul că mă duc la sală. Da, așa e. Sportul te ajută și după cum ai observat, te ajută foarte mult și psihic. Foarte mult. Poți să spui că am început și pe partea asta să am mai multă încredere în mine, care prima, fiindcă hainele nu mai intrau pe mine sau nu stăteau cum îmi plac sau chilele se simțeau, îți dai seama. Deja am mult mai multă încredere în mine, sunt mult mai liniștită, mă simt mult mai bine cu mine, mai întâi de toate. Sunt sigur de asta. Mă bucur și chiar să știi că am avut un progres foarte fain în nicio lună de zile, 5 kg și măsurători, iar
Nu m-am așteptat, sincer, deci mă uit în continuu, mă uit la poză și nu-mi vine a crede că, într-adevăr, arătam în halul ăla și într-adevăr, o lună, cam așa, să se vadă așa de tare. Deci, tu gândește-te că eu, unde stau eu, e o oră și un sfert distanță cam de părinții mei. Și nu ne vedem în fiecare săptămână. Ne vedem o dată la 2 săptămâni, rar să ne vedem în fiecare săptămână. Și gândește-te că și mama a realizat că am început să schimb ceva. Să văd kilele, îți dai seama, să văd și mai ales cu mâncarea, că mergeam la dânsă, mai exageram, mai mâncam, nu, îmi face mama, dulciuri, una alta. Și faptul că îi spuneam, nu am voie să mănânc asta, nu am voie să mănânc. Deci mama a înțeles și mi-a spus că am făcut bine, că am început și o văzut și ea propriu, s-a bucurat pentru mine că am început să fac ceva, că mi-a zis și ea că nu se mai put, deci nu se mai. Era prea vizibil. Nu e ok să arăți așa la nici 30 de ani. Deci, prima pentru sănătate. Clar. Bine că ai conștientizat și că ai decis să faci schimbarea asta, știi? Că o să vezi câte beneficii o să aduc o grămadă de beneficii. Și pare rău că nu ne-am întâlnit mai repede, că nu te-am găsit mai repede, ca să încep mai repede procesul de schimbare. Te cred. Hai că nici acum, știi cum vorbea, nu-i târziu. Exact. Bun, mă bucur, Rodica, și tot ce ne rămâne acum să îi dăm tare înainte și să vezi ce progres fain. Continuăm. Sigur. Super.